Ne-am găsit la un nou vlog de-al meu pe Audio. Acum am început un nou joc pe canal. Special pentru voi, cei care v-ați abonat și ați dat like-uri. Și la episodul acesta să fie maxim 10 like-uri, 15, câte se poate. Și începem imediat. Aici și-l avem pe Hergelegiu Elvis și pe Get ready. și pe Oliver, pe el îl cheamă Elvis Oliver pe YouTube. Dacă ți aduc un băiat, îl bași cu calul și pe acolo, cine vrei tu? Un băiat dacă ți aduc. Uite, vă dați mari la FIFA și când sugețați în față, abar n-ați și cu voi. A visat să fie de cealaltă că avea 1-0 și l-am luat de la 2-1. Băi, Donica, abar n-ai să dai un gol, băi, nebunle, băi, nu știi, joci nici un FIFA și la 19 și la tot, s-o fica, hai, nu mai juca Elvis. Du-te! Nu m-au lăsat acum, ce ai că le băteam și la FIFA, dar nu mai joc și ei, că mă oftic. Că te oftic și s-o fica ei, că le-am dat golul și că duce acasă mai joc, că îi băteam și dădeam afară. E, nu de asta. Acum îi căutăm că noi, Și eu mor stai? că acum îi caut că nu-i găsesc și vreau ca să-i găsesc, să-i mai împușc, dar nu-i găsesc. Ne schimbăm pistolul. Pistoalele, nu, că ai mai mult pistoale. Ba nu, am două, atât. Și? Dar nu mai găsesc. Parcă am intrat în pământ. O mia. Cred că atât au fost pentru azi. Punem pauză și ieșim. Așa. Le-au pus bani în casă. Acum suntem la al doilea nivel. Da, dar nu găsesc. Nu se poate.
Am omorât vreo 4, 5 și după nu mai merge. Nu contează. Da, na. Ia. Ia. Ia tu. Vorbești cu el să sună ale cum face Bogdan Mocan. Așa, începem.